Salutare lume, eu sunt Maxi și bun venit la un episod nou. De fapt nu nou, că e primul meu videoclip de Minecraft de pe acest canal. M-am gândit că dacă absolut toată lumea joacă Minecraft, să încerc și eu jocul ăsta. Să creăm o lume nouă. Maxi YouTube. Bun. Default mode. Survival. Easy, îl dăm pe easy că e așa și infinit. Bun, ok, bun, da, ok. Play. Hai să jucăm să vedem unde ne dă și na. Bă, fraților, nu prea fac vizionări și asta e cam grav. Vreau să cresc și eu puțin și nu știu cum să fac asta. Și da, sper că măcar la episodul ăsta de Minecraft să cresc puțin. Bun, asta este lumea noastră. Bă, dar unde mă da, mă? Mamă, ce lume ești nebun, hai, parcur pe Minecraft Pocket Edition. Bă, ok, nu contează. Bă, cum arată așa, mă? Ești nebun? Am setat eu ceva la el și știu exact ce e. Haide să tăiem copacii, la. Bun. Bă, luăm lemnul ăsta, îl prelucrăm, ne facem un topor, o masă de... Punem aici. Bă, nu știu cum e asta așa. Păi, dar e greu așa, mă. Haide! Bă, fraților, stați puțin să-mi setez înapoi chestia aia. Știu eu de ce Dumnezeu face așa figuri, dar în fine. Nu aici. Unde era, mă? La video, parcă. Da, aici. Pe pocket, în puii mei. Așa. Crafting table, niște bețe. Spunem asta aici, bun. Punem crafting table-ul aici, ne vom face un târnăcop, un topor. Vom lua înapoi crafting table-ul și ne ducem să mai luăm lemn, pentru că ne trebuie și da. Bă, avem oaie, ești nebun? Stai să fac o sabie. Și ne ducem să luăm oi. Că devine noaptea, ne-am cam dus pe știți voi ce. Țan. Haide, men, bă, dar și telefonul ăsta e, mă. Ui la lag, mă, du-te, mă, în puii mei de lag, mă. Bun, stai să dau și sunetul mai încet. Sper că mă aud mai bine acum. Haide să tai în continuare copaci, copăcei, darițat. Și ne vom duce departe de lumea aceasta. Bă, da, copaci mai mari, bă, nu găsesc, bă. Uite. Singurul de aici. Sau mai sunt, dar în fine, na. Nu contează. Uai, musca asta. Băi, mi-au intrat muște în casă, bă, dați-mi ceva idei cum să scap de ele, că și spray-ul nu mă ajută. Să iau și asta. Perfect. Bă, și am o idee. Vom face o barcă. Așa. Și practic vom vizita lumea. Ca să, na, știți voi ce. Vom pune barca asta aici. Aici. Bird. Cu fața înainte și de bătaie. Bă, cu asta mergem și mai rapid. Oare să ne facem casă aici? Hai să ne facem casă aici. În mine și așa avem nevoie.
Bun. Barca stă bine acolo. Bă, casa ne-o vom face aici. Și așa avem nevoie de cobblestone, deci practic ne facem o mină aici. De fapt nu va fi chiar casa noastră. Stați puțin să-mi schimb poziția, că nu stau bine. Gata, acum stau bine. Bun. Să săpăm și în sus și peste tot. Sper să găsim și diamante. Deși trebuie să așteptăm vreo câteva episoade până vom găsi. Dar eu pot găsi diamante. Și știți cum, nu? Pur și simplu, îmi iau... Deci când găsesc fier, stați puțin să fac și ușe. Gata. What the fuck? Bun, am pus-o ca lumea. Dacă vin zombolini, am cam dus apoi. Unul din ăsta și unul din ăsta. Băi. Muscă proastă, dați-aș... Bun, avem un chest. Bă, dar pune-l aici așa. Bun, vom pune aici. Vom pune absolut toate chestiile astea neimportante. Faptul sabia o lăsăm că nu avem alta. Punem luna, punem lemnul ăsta. Ne facem și un furnal. E nevoie, pui mei. Bă, what the fuck. Apare ne trebuie mai multe lemne pentru că furnalul ăsta nu duce, mă, nu duce, mă, e nebun. Tum. Bun, e destul. Hai ne luăm totuși chestia asta, punem și asta. Până atunci mai minăm noi cum putem. Și ne ducem la minat, sigur. Sigur, da. Bun. Nu știu ce să vă mai spun, oamenilor. Chiar nu știu ce să vă mai spun. Mi s-a făcut puiul în caz că ne-e foame direct, pac, țap. Bă, se face noapte, ești nebun. Se face noapte, băi. O stați puțin să scap de musca asta. Ei, nația ta. Prra. Bun. Să luăm în continuare cam cobblestone. Bun. Vreau să pun și pana asta. Bă, până se face noapte, eu fain și frumos mă duc să iau lemn. Am să mă întorc eu oricum înapoi. Să pun aici și un cobblestone să știu că aici mi-e casa. Tum. Iar noi ne ducem spre Marea Bucurie. Ne ducem spre copaci. Ne vom duce un pic mai departe, bă. Nu știu dacă e ok, dar în fine. Mimila, bum. Bă, ce urlă copiii ăștia, bă. Bunilor. Uite. Ce parcare pe mine. Deci aparent musca asta îmi cam... cum să evit asta? Îmi vine să înjur acum, dar nu știu de ce. Scap aici. Vreau să mă descarc de ăsta. Bita bum Uai, ce copaci, să-mi bag piciorul. Nu nimic, luăm. Bă, și face și lag, mă, ce Dumnezeu.
Luăm mai mulți copaci pentru că vreau să-mi fac și cărbune din ei. Uită-te tu la... No, uită-te tu la lag, mă. Dă-te, mă, în puii mei, bă. Și am telefonul destul de bun. Adică, bă, am sute de mii de jocuri pe el și ocupă din memorie. De-aia probabil face așa lag. Și puii mei. Băi, așa. Bun. Ne vom duce acasă, vom pune aia pe foc, vom mai mina puțin, vom închide videoclipul, mă voi pune pat, voi dormi o oră, două și gata. Mă duc și mănânc apoi, mă pun la pat și da. Să mă duc înapoi at my house. Mamă, ce butoane mari, ești nebun. Dum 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 dum. Lagule, dacă... Futuți. Mi-am găsit casa, ești nebun. Ce minune. Să-mi parchez frumos automobilul. Cineva plânge aici, dar nu știu exact cine. Dar oricine ar fi, îmi bag piciorul în el. Cred că până pe videoclip se aude, mă, să-mi bag piciorul ăla. Ok, în fine. Bă, dar n-am vrut, băga mi-a și piciorul. Hai să facem 10 cărbuni. Do, di, timba, pom, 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 pabi, pa. Un cărbune plus cărbune fac 2 cărbune. Hai să facem totuși și torțe. Lemn. Bețe. Torțe. Câte avem? 8 avem, nu? Sigur avem 8. Vom pune pe aici, aici și de aici deja începem să minăm. Vom face cam așa. Avem și mai mult cobblestone apoi. Vom face așa, bun, nu. Bă, fraților, cam atâta cu episodul ăsta, nu vreau să-l fac prea lung pentru că, na, știți voi cum e ăsta, deci, na, nu vă iau prea mult din timp. Eu am fost Marius și cu tot respectul v-am pupat pe toți, deci mă înțelegeți ce spun, la revedere.